o să ajungi la o casă care sigur, sau peste 90% din cazuri, au sigur de a face cu o vibrație din data ta de naștere. Tu nu întâmplător ai ajuns în momentul tău prezent la acea casă. Ei până a se muta la 7 erau la 6. Totul era foarte bine. Familia prosperă, armonie, echilibru, comunicare, înțelegere, calmitate, sentiment. Și s-au mutat la 7. Și uite, acolo se dispar. Mare atenție la tot ce înseamnă casa 1, vibrație 1, la foc. Cu o pisică. Și îi spui, hai pismisă. Eu și bobițe. Până Bun. acolo. Mergem la 7. Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Mădălin Dumitru și alături de Andrei Mirea Bună seara. prezentăm un nou episod din Matematica Divină a Sufletului, un episod în care ne-am propus să vorbim despre Duhul Casei. Duhul Casei. Așa cum ne-ați văzut în materialul promoțional pe care l-am publicat astăzi de la Cop Village, în care eu spuneam că mi-am propus sau nu mi-am propus să îmi cumpăr o casă în 2026, Andrei, bineînțeles, că mi-a spus că hei, stai puțin, vezi că nu tu alegi casa, ea te alege pe tine, că există Duhul Casei și bineînțeles că pe mine m-a făcut curios și nu doar pe mine, pentru că am văzut și reacțiile voastre din materialul scurt pe care noi l-am pus în ziua aceasta, înainte să începem emisiunea. Andrei, îți mulțumesc și că filmăm acest episod, te recunosc pentru consecvența de care dai dovadă și abia aștept să-mi spui despre Duhul Casei. Mă bucur să aud asta și eu îți mulțumesc asemenea. Și da, este un subiect, cred eu, foarte interesant și necesar. Mai ales că noi, în lumea noastră, avem momente în viață când ne mutăm de la o casă la alta, ceva se schimbă cu noi. Sau mai ales când stăm cu chirie. Sau când stăm cu chirie. Câte întrebări am să-ți spun. Sigur că da. Se întâmplă o schimbare în modul nostru a vieții, mai ales în casa aia, că acolo ne afectează, în familia noastră, în jobul nostru. Toate tiparele vieții pot fi, hai să le spunem noi, influențate într-un mod pozitiv ori total negativ. Duhul casei te poate și îmbolnăvi. Că să vorbim despre Dau seama asta. că are o putere să facă orice. Evident. Dar ce e Duhul ăsta al casei? Exact, un duh. E un spirit al spațiului casei. O energie. O energie, da, un duh. Care are de-a face cu numărul casei. Wow. Da, păi fiecare casă are un număr, are o vibrație. Acea vibrație construiește un duh. Acea vibrație, adică te afectează stând în ea. Și evident că, mai ales în ziua de astăzi, foarte mulți oameni, sigur că nu toți, dar o mare majoritate, stau mai mult în casă decât în afara ei. Asta e clar. Că nu pot să stai acolo sau ce? Nu, zic, stau mai mult în casă decât în afara ei. Ok. Și sunt afectați, hai să presupunem că din 24 de ore, cel puțin jumate, dacă nu chiar mai bine, sunt afectați constant de acest duh al casei. Asta ce înseamnă? În primul rând, cu asta trebuie să începem. Mi-am ales o casă. Nu tu ai ales-o, duhul casei te-a ales. De ce? Pentru că, aveai ceva de învățat ajungând la acel duh al casei. Acea casă era exact pentru tine. Ți s-a eliberat în realitatea ta toate drumurile pentru a ajunge la acea casă. Nu a venit întâmplător. Și o să vezi într-o statistică matematică, o să ajungi la o casă care sigur, sau peste 90% din cazuri, au sigur de a face cu o vibrație din data ta de naștere. Poate să fie vibrație interioară, da. Poate să fie exterioară, poate să fie vibrația destinului sau altele, dar ce este cert, că în marea majoritate a cazurilor să ajunge la așa ceva. De aceea tu ai nevoie. Tu nu întâmplător ai ajuns în momentul tău prezent la acea casă. Pentru că ea spune, în momentul ăsta, uite, aici trebuie să lucrezi. Aici trebuie neapărat de făcut ceva. În vibrațiile tale, în structura ta. Are sens?
Uite, gândește la tine. Tu stai la un număr, da? Are de-a face cu o vibrație din data ta de naștere? Nu. Gândește bine. Nu. Cum ne îndeplinim dorințele? Este un eveniment unic în România, alături de Andrei Mirea și Mădălin Dumitru. 2 zile, 28 februarie, 1 martie 2026, în Buzău, mai precis în Berca. Vino la acest eveniment și vei afla cum îți îndeplinești dorințele, plus vei participa la filmarea unui episod de Matematica Divină. Este o șansă care nu se repetă, iar toate detaliile le găsești pe matematicadivinasufletului.ro. Logic, măi Andrei, normal, sunt, da, dar voiam să vă răspundeți dacă zic nu, nu. Da, așa este, acum stau la Păi 6. însemna că ar fi luat altcineva casa și nu tu. Da, nu, stai un pic, că eu acum stau cu chirie. Păi da, nu ai închiriat-o tu? Ba da, am închiriat-o eu. Dar putea să o închiriezi altcineva și să stai tu în ea. Se poate și asta în viață, nu? Da, dar bine, m-aș duce mai mult cu gândul la casa pe care am achiziționasem sau în care trăiam cu familia, adică aia o văd mai mult ca reprezentativă și într-adevăr aia era, Nu contează. era 14 și avea vibrație de 5, iar eu exterior am 5, acum am 6-le, sunt convins că Da. e parte din mine acolo. Gândește la anul tău de naștere. Da, Să termină în 6. da. Da. Însă, când vorbim de o casă comună, în ce sens? Eu cu cineva, cu partenera, de exemplu. Cu familia, soția, cu familia soțul, și copiii, da. am luat o casă. Nu va fi neapărat pentru tine ca o lecție acea casă, poate să fie pentru partener. Ori poate să fie pentru amândoi. Deci întâlnim cazuri în care s-au luat casa într-o familie și a fost pentru soția din casă. Ori în alte situații a fost exact pentru bărbat. Ori în alte situații pentru amândoi. Acea vibrație este comună. De aceea o să vezi o familie, da? Ei erau în punctul X. Stăteau într-un anumit apartament sau casă. Se înțelegeau foarte bine. Asta vreau să zic, da. S-au mutat. Dom'le, dar după ce s-au mutat și au trecut 9 zile minim, ceva se întâmplă. Nu o să mai înțeleg, poate apar niște tensiuni, nu mai rezonează în anumite aspecte, pentru că vibrația te influențează. Și sigur că nu pe amândoi în același mod. Unul poate dintr-o dată a început o trezire a conștiinței, să-l intereseze mai mult latura asta spirituală a vieții, alte științe, lucrarea cu el însuși, poate începe să duce la cursuri de dezvoltare personală, celălalt nu. Și uite apare un dezechilibru. S-au mutat la 7. Ei până a se muta la 7 erau la 6. Totul era foarte bine. Familia prosperă, armonie, echilibru, comunicare, înțelegere, calmitate, sentiment. Și s-au mutat la 7. Și uite, acolo se dispart. Stai un pic, să înțeleg că duhul casei înseamnă de fapt vibrația în cifrei? Da, Păi hai să le vorbim pe toate. asta o să facem. Dar, Iartă-mă, știi, am observat, asta voiam să spun, că într-adevăr am observat mulți oameni care, cuplu, în momentul în care se mută la o casă nouă, o casă mult visată, hai că am reușit și noi, ne-am mai băgat și cu banca, să ajungă după să nu se mai înțeleagă și se despartă. da, are de-a face cu duhul casei. De aceea, fiecare duh al casei cere ceva. Wow! Asta odată. 2. Fiecare duh al casei, tu poți comunica cu el. Eu fac asta mereu în casa mea, de exemplu. Poți comunica cu el. Poți să-i ceri niște lucruri dacă îndeplinești tu condițiile lui. Care lui? Cifrei. De acolo. Poți să ameliorezi, să stăpânești sau să ameliorezi duhul casei prin anumite, o să vorbim despre asta, obiecte pe care le pui în casă și o să vorbim despre ele, pentru fiecare cifră, sigur că da. Poți să aduci, uite, de exemplu, ai o petrecere, știi? La casa X, cu numărul care este. 5. Bun. Acolo trebuie să îndeplinești niște condiții ca să fii bine. Trebuie neapărat un număr de invitați. Nu orice număr de invitați. Mamă! Sigur că da. Deci, ți-am spus, matematica e în tot și în toate. Dacă noi ținem cont corect de ea și o aplicăm
în viața noastră, o sumedenie de suferințe pleacă de la sine. Dezechilibre. Da, suferințe de orice tip. Pleacă de la sine. Noi nu ne mai ating. Că uite, Ok. s-a făcut în casa aia 5. A fost o petrecere, ok. Bun. Dar a fost un număr de invitați. Au fost 6 oameni. Uite, acolo a apărut un dezechilibru. Sau 7. Foarte interesant. Da. Da. Hai să le luăm pe rând, să vorbim despre fiecare. Îți mulțumesc că ai acceptat să vorbim despre Cu asta drag. și vă mulțumesc și vouă, tuturor celor care ați decis să deveniți membri, susținători, sponsori sau VIP ai canalului și al proiectului pe care noi îl avem. Abia aștept să aflu dar ne raportăm la o casă în care locuim sau care este achiziția noastră? La o casă în care locuim, adică stăm să ne afecteze vibrația aia. Că dacă tu nu stai în ea, nu te afectează. Ok. Logic. Deci, practic, în care locuim. Da. Și evident că situația asta o întâlnești oriunde. Și în mașină. Tu ai un număr la mașină. Da, înțeleg. La fel și acolo. Te afectează vibrația aia, ceri ceva și anumite tipare. Și sunt cifrele care apropie sau atrag mai mult distrugerea. Sunt cifre care atrag mult mai rapid armonia, frumusețea, Hai să vedem. înțelegerea și așa mai departe. Acum o să vorbim și începem cu vibrația 1. Adică, tu ai un număr. 1, 10, 100. 100, 109 Ok. sau unii o să aibă, o să vezi, în numărul lor de la acasă Și litere. și litere. Trebuie să le convertim. Noi deja știm din episoadele anterioare, deci fac apel la voi să vă întoarceți un pic în episoadele pe care noi deja le-am creat. Acolo o să găsiți exact ce literă corespondentă cifra are. O să le aveți pe toate. Pentru că și acolo trebuie să convertim și să adunăm, ca să știm exact vibrația. Îți dau un exemplu, 1A. Păi tu ai vibrații 2 acolo. A e 1, 1 plus 1, 2. Și aducem la o singură cifră. Asta pentru un nivel bazal de înțelegere. De ce? Pentru că un numerolog foarte bun va ține cont de asta, dar va interpreta și numărul complex de la acasă. 134, 1 cu 3 cu 4 e 8. Bun, dar luăm și strada. Da, dacă vrei să afli mai mult ca numerolog, da. Dar noi vorbim doar despre casă, ea te afectează cel mai mult. Apoi te afectează strada pe care stai, apoi te afectează satul, apoi te afectează orașul, țara, continentul. Metri pătrați ai casei. Dacă vrei să ții cont și de asta, da, îi iei în calcul. Dom'le, eu am 37 de metri pătrați. Chestia asta spune ceva. Numerologic, 3 cu 7 e 10, 1 e un 1, dar din 3 și 7, Nu, că încercăm 3 să cunoaștere da. și 7 trăirea ei, chiar pe terenul ăla ai putea și îți va ieși. Un exemplu așa, mi-a venit în mine. Bun, începem cu vibrația 1. Și aici este foarte interesant. 1 știm că este și element foc și noi va trebui să ținem cont și de asta. În primul rând, 1 cere activitate, îmi cere direcție, cere curaj, cere îndrăzneală, nu cere om leneș. Deci niciun om moale, prea blând, prea calm, nu o să se simtă bine la 1. La 1 se dorește dinamică, oameni dinamici, activi, cu un caracter de lider, temperament un pic mai, poate mai exploziv, care vrea să aibă succes în ceva. Aici se vor simți aceștia bine. Dacă stăm să ne gândim la, uite, niște profesii. Ajustăm un pic și la o familie. Da, spune, întreabă. Toți membrii familiei ar trebui să fie individualiști sau cum? Nu e vorba de individualiști, dar nu leneși, cel puțin. Dinamici, activi. Pentru că 1 înseamnă activitate, cât mai activ, continuu în mișcare. Un om leneș, calm, prea moale, prea sensibil, nu se va simți bine la 1. Din start. Totodată, aici se vor simți bine patroni. Vezi? Conducerii. 1. Inspectori, polițiști, chirurgi, psihiatri, scriitori, învățători, cercetători, neurologi. Ei se vor simți foarte bine aici.
Pe de altă parte, dacă tu ești în tiparul lui 1, poate ai și destinul 1, uite. Poate ești în interiorul 1, te vei simți bine. Că ai mecanica asta în tine. Și însăși Duhul Casei te ajută să obții astea. Dar să înțelegi unul ăsta și să fii activ, nu să stai. Că altfel nu mai rezonezi cu Duhul Casei. Că el asta cere, asta vrea. De aceea, dacă tu ești un deschizător de drumuri pentru alții, va fi perfect să fii acolo. Dacă tu vrei succes, câștig, să fii primul în ceva, ai o competiție, e foarte bună vibrația asta. Dacă din vibrația asta Da. de 1, spre exemplu, rezultă 1 din 19, ar trebui să ținem cont și de 1 și de 9? Nu, la primul nivel, la ce facem noi aici, nu. Ține cont de 1, că nu ești numerolog să ții cont și de 9 și 1-9. Dar e de ajuns încât să îți îmbunătățești viața. Acum, fiind foc, mare atenție la tot ce înseamnă casa 1, vibrație 1, la foc. Acolo pot izbucni incendii, automat. Trebuie să avem grijă la tot ce înseamnă surse de foc sau surse care pot aduce foc, cum ar fi aparate electrice. Recomandabil. Pleci de acasă, scoate-le din priză. Statistic vorbind, dacă vorbim despre o crimă în casa 1, acolo se va face de fel, ori cu un instrument care are foc sau declanșează foc, ori cu ceva ca un 1 ascuțit. Cuțit. Stilou. Sau ceva asemănător lui 1. Și la astea să avem grijă. Pe de altă parte, tot aici, uite, fiind foc, el nu vrea să-l stingi. Vezi mecanica? Deci un pompier, de exemplu, nu se va simți bine acolo și Duhul Casei îl va face orice să-l alungi de acolo. Cât logic și sens are, numai din element. Acum, dacă vrem să îmblânzim Duhul Casei, în primă etapă, ar fi recomandabil să punem unui soarele. Să punem o statuetă sau o pictură cu soarele în casă. Din start, va ameliora Duhul Casei. Sau un leu. Statuetă sau imagine. Va ameliora Duhul Casei. Ziua favorabilă e prima zi din săptămână, duminică, evident. Purificarea casei, și în trecut așa se făcea, ar trebui să fie duminica. Așa. A acestei case. Favorabilă culorile galben, auriu, portocaliu. Să ai în casă și să le folosești. Numărul specific în sens de a merge totul bine, de la petreceri la orice îi faci tu, să fie 1, 3, poate să fie 1 din 10 sau 19. Asta ține și de membrii familiei? Cu tot cu tine, da. Păi și dacă ești 4? Nu, membrii Asta familiei este. care stau acolo. Bun, dacă sunt 4, vor fi multe momente tensionate. Din nimic să pot începe. Păi bine, și dacă am 2 copii și mă mut. Asta e viața. Las unul la bunici? Nu lași, asta e viața. Dar tu va trebui să înțelegi că va trebui mereu armonie, Auzi? construcție, că ai zis 4. Dar dacă eu sunt român și fac Așa. o românească și în loc de 1 pe poartă pun 6. O să vorbim și despre asta. S-ar putea să-ți distrugi viața Oolo. odată sau 2, s-ar putea să o îmbunătățești. Depinde. Că se face și asta. 9 ori multipli lor este indicat ca număr. Acum, ok, eu zic că e de ajuns atât să ții cont. Ai vreo întrebare? Da, aș vrea să-mi spui ceva și pozitiv. Ok, mi-ai spus Păi, că am poți zis să bun. pun Da, am înțeles. Îți repet dacă Da. e necesar că poți pune statuete, că simbol soare, dar mi-ar plăcea să știu dacă, știi, toți ne amintim de acel sentiment de acasă. Da. În ce vibrație ar trebui să fim noi ca să simțim acel sentiment de acasă într-o casă 1? Și încă un lucru, dacă eu sunt o vibrație 9, iar Da. tu ești o vibrație 5, la un exemplu, Da. noi nu ne vom simți la fel în casa aia. Sigur că nu. Dar amândoi ne putem simți bine în acea casă
Și aici vorbim dacă noi vom sta o perioadă lungă de timp încât duhul casei să ne afecteze, vibrația aia să ne afecteze cât mai mult. Dacă îndeplinim condițiile lui 1. Păi bun, zi-mi acum repede o vibrație de 1, cum se simte într-o casă de 1, bine? De fel ar trebui, da, bine. Pentru că el are în el principiul lui 1, activ, dinamic, solar. Dar, repet, să fie simplu. Tu ca om trebuie să îndeplinești funcțiile cifrei ăleia. Ok. 1 cere activitate, concurență chiar, dinamică, inteligență, construcție. Dar o casă de 1 te ține acolo? Da, dacă îndeplinești condițiile. Pentru că ți-am zis că tu ai fi un 5 Da. și 5-ul știm că vrea să exploreze, să iasă în lume. Să iasă în lume, să fie dinamic, nu e nicio problemă. Uh-huh. Dar când ajunge acasă, el oricum să gândește la asta. Dar, repet, 1 nu te vrea leneș. Nu te vrea prea sensibil. Nu te vrea prea calm. Nu vrea să te joci prea mult cu apa. Ci foc. Hotărâre. Curajos. Să dorești să câștigi ceva. Să dorești o poziție de conducere. Să avansezi în ceva. O să te înțelegi bine cu duhul casei. Foarte tare. Da. Bun. Vorbim despre 2. Deci, orice adunat îți va da 2. Uh-huh. Este interesant aici. Aici vorbim de un duh plin de bucurie, viață, iubire, spiritualitate. Deci toate astea le poți face la 2 fără probleme și duhul casei te ajută în astea. Să știi că 2-ul de fapt este un număr foarte bun pentru tineri îndrăgostiți. 2-ul amplifică emoția în ambele sensuri. De aceea o să vezi chiar în filme, uite, să te uiți la niște filme, nu-s numerologi, dar totul în creație vibrații. În marea majoritate o să vezi că tinerii îndrăgostiți se duc într-o lună de miere unde e vibrații 2. Că e 20, că e 200, nu știu cât, sau îți va da un 2. Pentru că este benefic pentru ei. Dar tot la 2 să te poți separa în timp. Pentru că am spus, orice stare emoțională, duhul casei o amplifică. Că e ceva de bucurie sau că e ceva de supărare, el o amplifică. Aici să fim atenți. Așa. Eu am pregătit multe, dar o să dau doar concluzii clare de aplicabilitate. Câți membri? Da, o să ajung și aici imediat, dar nu vreau să omit ceva. Da. Mare atenție. Statistica arată că în astfel de case se întâmplă foarte multe sinucideri. Da. Deci o să vezi, mulți s-au sinucis, s-au spânzurat. Exact era vibrației 2. Deci acolo neapărat să fie o comunicare continuă. Să-l înțelegi pe cel din fața ta. Să te deschizi lui, să-l asculți. Să-i simți și să asculți rana aia sufletească. Că altfel se poate ajunge aici. Nu speriem pe nimeni. Nu e vorba de speriat, trebuie să ținem cont de ele. 2. Fiind element apă, cele mai mari probleme aici, inundațiile. Se strică un robinet, să sparge o țeavă de apă, nu știu, ceva, și să ajunge rapid la inundații. La asta să avem grijă. Deci se poate inunda. Oamenii cu inclinații artistice sunt foarte bine aici. La 1 nu, dar la 2 da. Tot ce înseamnă artă, emoție, calmitate, frumosul, știi? Iubirea, cumva, este rentabil pentru 2. Esteticul, frumosul esteticului. Și oamenii să-și aranjeze casa sau care se lucrează cu ceva de genul ăsta. Se vor simți foarte bine la 2. 2. Diplomați. Comunicare, ambasadori, diplomați, politicieni se vor simți bine aici. Medici. Da, prezentatori. Și prezentatori, da. Dar și medicii. Cred că și creatori de modă. Automat, frumosul, da. Corect. Ok. Numărul de invitați în orice faci ar trebui să fie ori 2, ori 7, ori 9 sau multiplii lor. Simplu așa să înțelegem. 2 este luna. Deci pentru ameliorarea acestui duh al casei ar fi de preferat o statuetă sau o imagine cu lună.
pui în casă. Sau poți pune într-un colțișor al casei o piatră de opal sau safir și va ameliora duhul casei. Acum oamenii pun în fiecare colț, nu, într-un colț alegi, pui o pietricică micuță de opal sau safir. Dar ce înseamnă a ameliora? Adică îmbunezi duhul casei. Îl îmblânzești? Îmblânzești, îmbunezi, îl faci să rezonezi cu tine, să te accepti mai mult, mai rapid, să nu versi vibrația lui 2 în defectul lui foarte mult asupra ta. Îmblânzirea lui. Da, ai spus bine. Cred că e clar, nu? Întreabă-mă. Te-a simțit, întreabă. Cred că te întreb mai bine după, dar acum dacă tot te-am întrebat, nu prea păstrez lucruri în mine. Am observat că sunt persoane, inclusiv și eu, care avem în viață ocazia să stăm în mai multe case și tocmai să ne ducem în aceeași vibrație. E pentru că nu am rezolvat ceva? Nu neapărat. Dar uite, tu ai mai multe case. În care stai cel mai mult? Ea te va afecta cel mai mult, acel duh al casei. Dar, de exemplu, ai 2 case. Astăzi ai stat o săptămână în casa X. Nu la asta mă refer. Dar? Mă refer la faptul că sunt oameni care au stat cu un partener în casa 2, după și-au găsit alt partener tot în casă 2, după alt partener tot în casă 2, alt partener tot în casă 2. Da, uite aici un foarte mare semn de alarmă, i-aș spune eu. Asta înseamnă că acel cineva, în situația respectivă, nu a învățat cu adevărat să fie un partener ideal. Și tot îi arată viața. Până când ceva poate să se întâmple mai negativ de atât. Că tot îi aduce, vezi, ai spus. N-a învățat să fie calm, să-l înțeleagă pe celălalt, să fie sincer, să comunice sincer. Știi? Să rezoneze sufletezi, știi, cu celălalt, adică să-l ridici pe De câte ori celălalt. ar trebui să se întâmple încât să luăm în calcul că nu am făcut noi ceva bine? Deja după prima oară îți dai seama. Că dacă tu, dar mai spun ceva important, deci dacă tu ești la o vibrație 2 cu partenerul, v-ați despărțit, ceva n-a fost bine, nu? Din start deja știi. Că dacă nu, 2 vă unea mai mult. Așa. Dar s-a întâmplat și a 2-a oară. S-a întâmplat și a 3-a oară. Ăsta e semn de alarmă. Pentru tine în tot ce înseamnă sufletește, tot ce înseamnă capacitățile de a comunica, de a conviețui cu cineva, partenerul, capacitatea de a fi tu un partener ideal, capacitatea tu să-l ridici pe celălalt, să-l susții, să-i calci, să ai grijă de el, știu eu, dacă vorbim de o femeie, de exemplu. De ce bărbații nu calcă? Nu, am zis așa, într-un parteneriat. Îți dai seama că într-un parteneriat mult mai mult o să calci o femeie, cum ar și trebui. Nu? Sau bărbatul la fel, uite, nu a susținut-o, nu a înțeles-o emoțional, nu a întrebat-o ce are, de ce așa, de ce... Deci se înțelege, se subînțelege afinitatea lui 2. Nu? Ok. Influențează inclusiv puntea dintre persoane? Sigur că influențează, dar e ceva particular. E puntea lor, oriunde ar fi în lumea aia influențează oricum, dar acum a venit și duhul acela care influențează în plus cu acea vibrație. Dar dacă e aceeași, dacă mai bine așa mai întreba, dacă puntea dintre ei ar fi exact vibrația casei, aici s-a amplificat tot. Dar în momentul în care merg într-o vacanță fără să se uite la cifre Da. și ei bine mersi s-au dus acolo, ei, cum au ajuns în vacanța aia, totul nu le place, nu e ce trebuie, poate fi influențat inclusiv De duhul casei. mă rog, duhul hotelului, camerei. Duhul camerei. Fiecare cameră are un număr. Acolo e un duh. Aici e 53, acolo e 52 alt duh. Dar de ce mi-ai spus că dacă aș schimba din 1 în 6, mi-aș lua... Da. Pentru că acolo deja era un duh stabilit. 1. Și ai mai venit, ai mai pus un 5. Să-ți dea un 6 vibrație, da? Ai mai adus o particularitate a unui nou duh care încep să războiască unul cu altul. Wow. Da? În trecut să știau asta și să făceau doar în anumite situații complexe. Când chiar era nevoie. Și uite așa, s-ar putea să-ți distrugi viața acolo, s-ar putea să-ți distrugi sănătatea, familia, cariera. Dar da,
sunt și anumite scenarii, că de-aia să și făceau sub anumite aspecte în care te ajută și care e indicat. Adică eu, fiind prezent la emisiunile cu tine și unde Da. vorbeam mai ales ce se întâmplă cu un copil care are o problemă, dacă îi schimbăm numele, există șanse să ameliorăm și oamenii în comentarii, mulți au spus că da, eu de acolo am pornit cu ideea aceasta că dacă am schimbat un număr al casei, nu m-am gândit că am putea să creăm un conflict. Da. Dar vezi, dacă îmi spui că se poate crea un conflict, sau să mă gândesc, dar același conflict nu poate fi creat și în momentul în care schimbăm numele copilului? Nu. Diferență totală. Pentru că, în cazul nostru al casei, tu nu ai eliminat acel duh, doar ai mai adus unul în plus. În cazul nostru, în care schimbăm numele, tu te vei duce la primărie să o faci. Deci tu dacă ai vrea să schimbi acolo numărul casei cu totul, fără să fie un conflict între cele duci la două primărie. duhuri, te duci la primărie și schimbi acolo cu totul, în acte. Da, Dar dacă pui tu așa că n-ai ce face, începe conflictul. Știi? am înțeles. E o chestie. Același conflict care începe în momentul în care pe tine te cheamă Andrei și eu te-aș striga maestre sau motonel. Nu. Acolo nu apare un conflict. De ce? Pentru că acolo vine doar o nouă vibrație care te va afecta doar o scurtă perioadă de timp, poate deloc. Am înțeles. Că nu o să-mi spui prea mult timp maestre, nu continuu. Dar una e să zic de câteva ori un cuvânt, maestre, și alta e să stau într-o vibrație constantă în spațialitatea ei. E o diferență. Uite, majoritatea cuplurilor își spun iubita, iubitul. Da. Să calculeze cât îi dă iubita, cât îi dă Asta voiam să iubitul. spun. Asta voiam să spun, că indiferent de numele pe care ei le au, ei se strigă iubita, iubitul. Da. Și zic, what? Pe bune? Da. Din nefericire, altul îi spune alteia mami, cealaltă îi spune tati. Acolo, Ce frumos! ce drăguț! Acolo va apărea treptat chiar o problemă la nivelul sexual între ei. Pentru Mi-ai că, spus. Da. Deci, indicat, dar bine, poate să te ajute că ai spus iubitul. Poate chiar, dar depinde de oameni. Dar cel mai indicat așa este. Și e normal că mai folosești anumite nickname-uri. Apropo, Da. că dacă tot am vorbit de iubire, hai să vorbim și de altfel de iubire. Da. Ce zici? Știm cu toții că există un conflict la nivel colectiv între persoane și părinții iubitului, iubitei. Da. Nu poți să negi asta. Garantat. Și se întâmplă, am văzut că sunt bărbați care soacrelor nu le spun mamă, le spun pe nume. Da. Și aș vrea să te întreb și despre iubirea asta. Cum ar trebui să vorbim? Păi uite, e o mecanică, asta e din moși strămoși, dacă vrei, din trecut. Se știau bine lucrurile. Deja vorbim de o uniune acolo, a unor egregori. Deci, mama ei, Devine? mama ta spirituală, cumva. Aoleu. Așa ar trebui. Tatăl ei sau al lui devine tatăl tău spiritual. Deci, e ca și cum, în trecut, uite, dacă el și ea, el, băiatul, tatălui ei îi spunea pe nume, după ce el a fost acceptat, asta era ca o rușine, o umilință asupra tatălui. Păi măi, Andrei, Înțelegi? eu sunt de acord cu ce spui. Chiar îmi place foarte mult ideea și rezonez cu ea. Dar vezi tu, în lume, așa cum ai observat, sunt oameni care nu se înțeleg. Așa este, da. Și unde e vorba? Adică unde mai e uniunea aia de care vorbeai? Păi uniunea este până la un nivel, dar să va rupe treptat. Aici este un mare semn deja, statistic vorbind și probabilistic, că acea relație, să-i spunem, între ei doi, are șanse foarte mici să țină pe o perioadă lungă de timp. Ceva scârții, știi, ca la o bicicletă, dar îi lipsește o spiță. Ea merge, nu? Da, cât să meargă. La un moment dat nu mai merge. Ceva de genul. Ăsta e un semn. De aceea trebuie armonizate total aceste lucruri între părinți. Pentru că, uite, în unele scenarii o să întâlnești așa. Și că toți suntem aici. El cumva se înțelege bine cu părinții ei. Și ea se înțelege bine cu părinții lui, dar părinții ei între ei
Cumva, Nu știi? se înțeleg. Nu se înțeleg, nu se plac, nu se atrag, nu se... Știi? Uite aici. Este spița, dar e prinsă doar într-un capăt. Uite așa, dacă vrei altfel. Mult mai rezistent va fi. Da, da. Și asta în timp, cât picătura chinezească, cât un pic, ceva să rupi, ceva... Totul se transformă acolo în spița aia. Știi? Da, înțeleg. Deci ar fi normal să ajungă la o armonie acolo. Că de-aia noi ne-am unit să devenim unul, să construim ceva mai presus decât noi. Prin o alianță a unor câmpuri electromagnetice, al meu, al tău, mama, tata, familia noastră cu totul, familia voastră cu totul, neamul nostru și neamul vostru. Dar aici mai vin anumite lucruri mai complexe. În multe scene, uite, ai observat că în viață, sigur ți s-a întâmplat și ție și tuturor, au fost momente când ai întâlnit pe cineva, nu l-ai cunoscut până atunci niciodată, n-ai avut nimic de a face cu el, bă, dar parcă nu l-ai putut să-l suporți așa, de din prima așa, nu ți-a făcut nimic, nici nu ți-a zis ceva prea mult, dar parcă parcă nu l-a grei ceva din tine, aducea o îndepărtare de el sau el să plece sau... Aici vine vorba și de Gregorii din neam, care în trecut au avut certuri și acum se revarsă asupra noastră, ca de la strămoși. Deci sunt mai multe situații, dar da, trebuie să rezolvate. Normal. Bun. Am vorbit de vibrația 1, 2, urmează 3-ul. Da, 3. Uite din start aici, Aer. 3, iubirea. Știi? E aer. Aer, da, elementul aer foarte bine. Este iubirea. Deci aici va rezista o familie care se iubește, cum spunem noi, cu adevărat, adică în adevăratul sens al cuvântului. Nu ne mințim în iubire acolo. 3 înseamnă și minciună. Deci acolo nu este indicat să minți sau să mimezi iubirea. Să fie o iubire sinceră și clară și va fi foarte bine în familie. Odată. 2. 3. Dacă se întâmplă opusul? Va fi numai neînțelegeri. Lucrurile nu vor merge bine în niciun domeniu treptat. Și să va ajunge să, cum se spune, să se înșele pe acolo, treptat. Dar pot Statistica plăti... spune. Uite, vreau să te întreb un lucru. Da. Noi suntem părinți, da? Da. Și stăm într-o casă de 3. Da. Dar nu ajungem la înțelepciune, la smerenie, la nimic. Și ne mințim și exact minusurile. Da. Pot ajunge copiii noștri să aibă de suferit? Automat, pentru că 3 înseamnă și copil. Da. Copiii vor avea de suferit. Tu Sau uite un tu dai scenariu seama neplăcut. ce spui acum pentru oameni? Sigur că da, îmi dau. Și încă un scenariu neplăcut. Presupunem că el și ea a rămas însărcinată și este într-o anumită lună, poate chiar luna a 3-a sau a 7-a. Și stau la casa 3. Și acolo a început să nu fie iubire sinceră, să se trădeze și numai scenarii de genul ăsta. Mare atenție să nu se nască copilul cu niște probleme. Un scenariu. Dar da, să-ți răspund clar, da, la întrebarea pe care mi-ai pus-o. Tot aici. Aici este necesară informație, cunoașterea. Deci Duhul Casei apreciază aici, odată iubirea sinceră, clară, adevărată, dar și cunoașterea. De aceea ar fi rentabil acolo să-ți faci o bibliotecă cu informații, cu cărți. Va aprecia mult Duhul Casei. Știi ce este foarte și mai interesant aici? Duhul Casei e gelos la 3. Ok, că mă gândeam că toate Nu, duhurile sunt geloase. 3 e. 3. E gelos? Da, e gelos. În ce sens? Vibrația 3 spune, nu vreau să stai mai mult în altă casă decât cu mine. Vezi mecanica? Da. De aceea e de preferat să nu stai prea mult în alte case decât în casa ta și îți va merge foarte bine cu Duhul Casei. Este un duh și o vibrație foarte bună pentru petreceri, 3, spectacol, distracție, foarte bun pentru asta. Mare atenție aici că poți fi furat de către prieteni. Chiar așa, să ne scrieți, vă rog, în comentarii. Dacă v-a furat un prieten. Cei care sunteți la vibrația 3, Duhul Casei, Casei. vibrație 3, dacă vi s-a întâmplat vreodată ca cineva apropiat să vă fure din casă, de la obiecte, să vă iau vreun obiect, adică, sau până la chiar bani în sensul fizic, bani, știi? Bagnote, chiar. Pentru că aici trebuie să avem foarte mare grijă.
Problemele mari la 3, de fapt, adică vin dinăuntru casei. Păi cine aduce acolo? Te rog, întreabă-mă. Nu, mă gândeam cumva că are legătură, așa cum ai pornit, cu fundamentul ăla de minciună, trădare. Și când ai spus minciună, trădare, automat că un bun copil poate fi gelozia. Da, Automat că furtul, automat că ce se poate lega de aceste minusuri. Dar sunt convins că sunt și lucruri plăcute și utile. da. Dar sunt multe plăcute, deja s-au spus multe. Dar să mai atrag un mic semnal aici, fiind aerul, orice foc poate să se extindă rapid acolo. Adică conflict. Da, un conflict ca un foc interior sau un foc fizic în casă, a luat foc ceva, rapid se poate extinde la aer, la 3. Dar, în marea statistică arată, în marea majoritate a cazurilor, este vizibil, se va vedea în aer și va fi stins. Dar ceva tot are de pe acolo. Există structură într-o casă de aer? Da, pentru că 3 este prima formă geometrică stabilă. Mamă, tată, copil. Deci o structură, dacă vrei, în sensul deep family. Da, de-aia și iubirea aia adevărată de care spuneam noi. Deci acolo mai mult focul se va vedea, dar va întuneca tot aerul. Foarte mult fum va ieși, adică. Cam așa să o vedem. Cum spuneam, pentru ziua 1, pentru vibrația 1, ziua preferată 1, duminică, pentru 2, luni, a doua zi, pentru 3, Marți. evident, a treia zi. Ai văzut ce bine știu? Da, le-ai prins bine. Păi mâine predai cursuri. Păi dacă mai îmi spui și de 4, fiți atenți că vă mai pun un link în descriere. Culoarea favorabilă ar fi albastru, purpuriu și violet. Purpuriu nu știu cum arată. Nu-i roz exact așa, dar nu știu cum să zic. E o Mai culoare deschis, mai da, închis sau da, cu o tentă de altceva? da. Da ce? Da, mai închis un pic. Am înțeles. Acum, pentru a ameliora acest duh al casei, ar fi important un acvariu cu pești să ții în casă, plus cunoaștere, cum spuneam. Sau o piatră smarald granat într-un colț al casei. Număr de invitați 1, 3, 5 multiplilor. Cel mai benefic. Să nu întâmpim probleme, să meargă totul de la sine, liniște, armonie și exact ce ți-ai planificat să întâmple. Ok. 4. Uite, aici e foarte interesant. 4 fiind și ultima cifră cu legi, îi se spune din alfabetul numerologic. La 4, la casa 4 să muncești pe bănci. Casa 4 spune muncă, muncă și iar muncă. De aceea trebuie să fim atenți, să fim într-o continuă muncă în ceea ce facem sau construcții. Dacă o să fim leneși acolo, duhul casei strică automat el ceva, nu mai este până la muncă. Și o să vezi, dacă tu nu ai o înțelegere cu duhul casei, adică nu ești într-o armonie, într-o simbioză cu el, nu rezonezi cu ceea ce ar dori 4 el, o să apară mucegai în casă. Da, chiar să ne scrie oamenii. O să apară mucegai, oricât l-ai acoperi, reapare. În marea majoritate a cazurilor. Este un număr pentru o stabilitate familială, da, dar ține minte, va fi mereu foarte mult din muncă. Se cere seriozitate, organizare, disciplină acolo, muncă, un control al casei, în sensul să controlezi mereu casa, să fie totul în regulă, curtea și așa mai departe. Bătătura. Gospodarii sunt cei mai bine primiți de fel aici. 4. Știi? Lucrează cu pământul sau... Ok. Da. Foarte important aici. Să ameliorezi duhul casei. Să ai în casă ghiveci cu flori. Foarte important asta. Plante la fel. O bucată de plumb într-un colț al casei, la fel, va ameliora duhul casei. Culori favorabile, verde închis și chiar maro.
Mă gândeam, pământ. Foarte bine. Da, exact. Ar fi indicat o imagine cu o femeie, poate să fie soția ta, o poză cu ea, să o pui în casă undeva, sau Fecioara Maria. Da, ce tare. Da, și va ameliora duhul casei. Păi și dacă stă o femeie acolo, pune cu Fecioara Maria. Sau cu ea, nu contează. O femeie ok. sau Fecioara Maria, care e, cum se spune, mama femeilor, știi? Sau puritatea femeilor. Numerele benefice acolo, multipli, 4, 6, 8. Sigur, sau multiplilor. 5. Uite aici, la 5 este cumva opusul familiei. Chiar mă întreba cineva, domne, deci pentru orice aș face eu, există o cifră benefică la care să ajung și să, sănătate, Mulțumesc. și La să, fel. mersi, am beneficiu acolo? Da. Ce vrei? Vreau familie. Te duci la 6. Vreau pasiune cu noua prietenă. Te duci la 2. Hai, Andrei, și Vreau, acum ce fac? Dau vina pe casă? În ce sens? Adică noi, mulți care, nu știu, oameni care au avut familii și s-au mutat la o casă 5 și Da, s-au s-au despărțit în mare parte, să despart acolo, la 5 sau la 7. Da, știu. Și acum dau vina pe casă? Nu, dați vina pe voi când ați știut ce face Duhul Cazei. Asta 1 și 2, el a vrut să învățați ceva în structurile voastre. Că nu s-a învățat cum trebuie, dar nu e vina lui, e vina voastră. Pentru că 5, ca vibrație, este o vibrație de nonconformism. La 5 să fac multe, cele mai mari, statistica arată, chiar și în film este uiți. Cele mai mari orgii sexuale se fac la 5. Nu este principiul de familie. Aventură, libertate. Când vine cineva în casa vibrație 5, da, rapid așa se simte ca la el acasă, domnule. Se duce sigur așa din frigider, berea. Parcă e ca la el acasă așa. 5. Libertatea de manifestare, de mișcare, de vorbă și mai multe. Curiozitate de a le face. De aceea, dacă vorbim de o familie, nu. Mare atenție la 5. La fel, problema poate să fie focul, care poate să, nu ca la 1, 5, 1 la un alt nivel. Poate să arde de la un lucru banal, o țigară uitată, ia foc ceva. Știi? Un lucru banal. S-a uitat de ea era aprinsă cumva și s-a luat foc pe acolo. Păi bine, și dacă tu totuși te muți cu o familie, cu familia la 5, unde se cere non-conformist, ce faci? Trebuie să știi cum să lucrezi cu 5. Uite, eu stau la vibrația 5. Dar eu știu să lucrez cu el. Acolo trebuie să, uite, știi cum este? În familia aia să fie mereu și o distracție în familie. O petrecere mereu pe săptămână. Între voi acolo o muzicuță, faceți un grătar, pentru că asta vrea Duhul Casei. 5. Să lași omul să fie liber, ne iubim, suntem o familie, avem niște reguli stabilite de familie, eu ca bărbatul, ca femeie, dar ne lăsăm și liberi în a ne exprima, în a ne dezvolta 5 spiritual, chiar dacă e nevoie. Vreau să fac un curs de dezvoltare personală. Nu te las, nenorocit-o, nu știu. Nu o să meargă bine acolo. Acolo contează și exprimarea liberă, adică ambii să aibă, sau familia cu două, știu că ți-o fie acolo, să aibă exprimarea liberă, neapărat. Dar, dacă se întrece o măsură, pentru că rapid și la 5 se poate înșela rapid, nu amândoi neapărat, dar măcar unul. Acolo dacă ai făcut asta, te-ai dus în ce nu trebuie în 5, uite să nu spun altfel. Și asta înseamnă că la un moment dat, în tiparul ăsta, va apare, dacă nu neapărat o separare, o suferință. Putem sta împreună în continuare, da, se poate, sunt cazuri, să știi, dar e ca și cum nu suntem, nu știu cum să... Știi? Nu ajung treptat, nu mai dorm unul cu altul, de exemplu, în 5 ăsta, în libertatea aia. Nu mai stau în aceeași cameră sau același pat. Nu știu, unul e pe balcon, altul e la preș, Se întâmplă scenariile astea. Deci trebuie să acordăm, să știm să lucrăm cu 5. O să vezi. Familii care stau la 5 și spun, domnule, noi chiar ne simțim foarte bine aici. O să întâlnești familii care spun exact contrarul și o să spună, bă, tu știi că eu la 5 m-am separat? Sau uite, o să spună o femeie care s-a despărțit la 5, a rămas la 5, dar să vezi ce bine se simte acum. Ceva de genul. Deci, trebuie să știi cum să lucrăm cu 5, dar în esență nu este un număr pentru familie. Asta clar.
Omul impulsiv, iubitor de peripeții, un om energic, vesel, lipsit de prejudecăți, înconjurat tot timpul de mulți prieteni, va fi foarte bine primit la această vibrație. Aici nu poți să stai într-o monotonie. Înțelegi? Neapărat, de aia zic, săptămână ceva să faci total diferit. Să te distrezi, să asculti muzică, să cânti, să faci ceva. Pentru că tu stând într-o monotonie la 5, la un moment dat ceva nu va merge bine. Pentru că vibrația 5 nu cere monotonie, cere libertate, manifestare. Auzi, Te rog. eu credeam că toate lucrurile astea sunt cerute pentru faptul că locuiam la casă, nici de cum la vibrația lui 5. Și eu zic, bă frate, dar la casă așa e necesar să facem de toate, să punem, facem podul, ai grătarul în fiecare zi, copiii, Vezi, tăiem gazonul, vezi că e la milimetru, nu știu ce, cheamă și pe ăia, vin și ăia. Și am Da. gândit, Doamne, așa e la casă? Adică asta e diferența între casă și bloc? Și acum să aflu că de fapt este duhul casei, încă o dată îți mulțumesc. tot dragul de partea mea. Deci, dacă tu la 5, vibrația 5, nu ai, ești prea închis, monoton, Introvertit? rigid, introvertit, fugi de acolo că nu e de tine, s-ar putea să te îmbolnăvești. Uite, Adică- la 4, scuză-mă, că am omis asta. La vibrația 4. 4 înseamnă corpul fizic. Dacă tu nu ești muncitor, gospodar, nu lucrezi continuu acolo, o să te îmbolnăvești fizic. Auzi, da, asta înseamnă că la un 5 o vibrație de 1 sau 9 nu s-ar simți bine? Orice vibrație se poate simți bine acolo. Dacă îndeplinește, înțelege. da. Dar întrebarea ta cumva are sens. Dar trebuia să încep așa. Cu cât, fiind 5, oamenii 1, oamenii 5, oamenii 9, să pot simți mult mai bine, mai rapid, bine decât poate alte numere. Da, înțeleg. Da. Dar mereu trebuie să fie explicația clară și corectă. Oricare poate să genereze, să rezoneze dacă generează ce e necesar. Ok, și am înțeles că la 5 pericolele pot fi focul, dar care să Da. pornească dintr-un nimic. Dintr-un nimic, da. Mhm. Cum am zis, o țigară aprinsă, lăsată, uitată pe undeva. O scânteie, nu știu pe unde. Are nu, legătură și un pic are și din 3? Nu. N-are nimic din 3, 5? Ei sunt cumva frați de cruci. Că treiul vrea distracție, ăsta să călătorească, să fie aventuros, experiență, ambele cifre vor experiențe, unele experiențele informaționale, poate ca o exploatare științifică, cercetătorul, 5 vrea călătoria, descoperirea de sine, aventura, experiențe de viață. Și, Sunt cumva frați de cruce. și cele mai tari petreceri se țin la 5? La 3, pentru că 3 și 5. 3 și 5. 3 și 5. 3 înseamnă spectacol. Când vorbim, foarte frumos este asta cu spectacolul. Uh-huh. De obicei spectacolul are așa un grad de control. Da. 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 Așa este. La 5 nu mai vorbești neapărat de spectacol. Exact. Că de-aia am zis, am început cu ceva. Și am zis, bă, acolo se întâmplă cel mai mult asta. Să știi că foarte mulți oameni în lumea asta care sunt foarte bogați și cel puțin au niște cunoaștere despre numerologie, Da? ei au neapărat un apartament 5 pentru amante. Ține minte treaba asta. Am Vezi? ținut minte Deci treaba asta, oamenii cu pot siguranță ați folosi- ținut și voi minte treaba asta. Oamenii pot folosi în diverse moduri vibrațiile. Vrei spiritualitate? 7. Bravo. Singurătate, introspecție, du-te la 7. Vrei putere? 8. Și ești în politică, vrei o poziție înaltă, du-te la 8. Vrei o transformare radicală a vieții? 9. Bravo. Vrei sexualitate? 5. 5, da. Vrei familie armonioasă? 6. Ai văzut? Cum merge, dar e logic, e deja logic, n-are cum să nu fie altfel. Ar fi o problemă. Avea o gravă problemă. Deci tot ce înseamnă exploratori, arheologi, chiar bine, și la 3 merge, da, și la 5, arheologi, Geologi. geografi, geografie, adică geografia lumii, sportivi, Mhm. vânători, piloți, ăștia iau jurnaliștii, Mhm. toți se vor simți foarte bine aici. La 5. Da? Jurnalism. Da. Și actor poate. Sub Actori? Păi 5 înseamnă actorie. Teatralitate. 5 înseamnă teatralitate. Știi? Și da,
Se vor simți foarte bine acolo. Am zis asta. Spune-mi un pic ce Pentru punem ameli- în cin- Da, Da. pentru ameliorare. Pentru ameliorarea duhului casei poți pune într-un colț al casei o piatră de acvamarin, jasp sau smarald. Mhm. Sau o statuetă ori o imagine cu un berbec care stă pe marginea unei prăpastii. E libertate. Numărul favorabil în orice faci, 2, 5, 7. Mhm. Ziua preferată, cât eram la cât? 5. A 5-a zi. Că o ia și oamenii. Duminică, luni, Joi. marți, miercuri, joi. Fiind a 5-a. Poate o să vină anumite controverse în comentarii precum, domne, cum să fie duminică prima zi? Nu stau acum să vă explic, e foarte simplu dacă vrei să Fiecare înțelegi. cu părerea lui, cu știința lui. Da, dar e foarte simplu de înțeles. Totul pleacă dacă vrei să fii sigur. Sâmbătă e sabatul, duminică e prima zi. Hristos a înviat a prima zi. În prima zi de când a fost răstignit. Vineri, sâmbătă, a treia zi după ce, știi? Vineri, sâmbătă, a treia zi fiind prima. 3. Duminică, prima zi. E foarte simplu de înțeles. Vibrația 6. Deja noi am tras concluzia că 6, nu-i așa? Este o vibrație de 6. Familie, armonie, iubire, Frumos. artă, tot ce înseamnă artă, frumusețe, imagine, beauty, poezie, sentiment, Muzică. romantism, muzicalitate. Da. Da, Dusă. foarte bine ai spus. Vibrații. Pictură. Tot ce înseamnă într-un cuvânt arta e pentru 6. De-aia familie, iubire și așa mai departe. Principiul de calmitate, principiul de familie. Și este și un număr foarte sexual. Dar cu condiția să te fii bine în familia aia, unul cu altul. Aici e o chestie importantă, că dacă în 6 familie, unul din parteneri, unul din 3 cu 3, 6, va înșela, Duhul casei îi va spune sub o formă sau alta celuilalt să află instant. La 6 nu e recomandabil să-ți înșeli partenerul. Doar la 5. Da. La 5 fă tu, dar nu la 6, știi? Da, dar dacă stai singur la una dintre aceste vibrații, spre exemplu, că acum vorbim de familie, asta e motivul pentru care te întreb asta. Sunt oameni care stau singuri la vibrația lui 6. Da. Pe cine să înșele ei? Nu o să înșele dacă n-au pe cine. Bun, și unde mai e frumos în relație familiară? Dar tu că ajungi la 6 și ești singur, foarte rapid pe cineva vei întâlni. Mult mai rapid decât ai stat la oricare altă vibrație. Da, Ca principiu de familie. Ori la 2, ori la 6. Da? interesant. Da, deci dacă știi să folosești cifrele în viața ta, totul devine o magie. Mhm. Să nu zic altfel. Ok. Spune-mi. Duhul casei nu dorește prea multă conducere și leadership. Deci Stai. aici, da, nu prea multă conducere și leadership, nu în familie, tu ca om, Da. știi? Ca să poți să te aliniezi cu el. Dar spuneai la celelalte că există foc, poate să ia foc, poate să fie apă. Da, poate deci să fie... aici apă, Ok, și aici 6 probleme cu apă, apă. cele mai mari probleme tot apă, Mhm. da. Se strică robineții, s-au mai întâlnit niște fenomene la vibrația 6. E paharul cu apă pe masă, te-ai uitat în altă parte și apoi vezi că a picat paharul. Da, uite, poate oamenii au întâmpinat la vibrația 6. Stai un pic. Da. Să cadă singur? Așa zici, că cumva a căzut singur, s-a vărsat, nu ți-ai dat seama. Ok. Așa. Dacă nu e armonie, liniște, înțelegere și calmitate în casă și se continuă, 95% din statistică arată că va veni, va avea probleme cu apa. Da. Dacă nu le reprezinți astea, Duhul casei îți aduce o mică inundație. Să strică robine, ții dintr-o dată. Bă, dar abia i-am pus. I-ai pus tu, da. Dar ai îndeplinit asta, armonia cu soția sau cu invers. Calmitatea, înțelegerea și așa mai departe. Mamă, ce tare. Da. Tot ce înseamnă frumos și estetic, garantat de ce ai să vor simți foarte bine, Duhul casei îi ajută. Mhm.
Trebuie să fii foarte responsabil aici, De. la 6. Da. De. De orice. De profesia ta, de familia ta, Cream că de casă, să-ți faci patul, să faci aia. Și asta, să fii responsabil și în casă, da, sigur, în cere. orice. Da, responsabilitate. Deci 6 își cere asta. Favorabil, într-un colț al casei, o bucățică de cupru, ori opal, ori onyx. Andrei, Da. mie mi-ar plăcea să ne scrie oamenii cum arată casa, sub anonimat dacă vor, cum arată casa lor. Dezorganizată, totul pus la punct și în ce Să spun și vibrație. așa. Da. Pentru că, fără să vreau, îmi dau seama cam cum arată o casă. Exact. Mie îmi spui cam cum e casa ta și ce se întâmplă acolo și zic eu vibrație. Deci am zis o dată de pietre, poți să pui o imagine sau o statuetă în casă cu bizon. Un bizon sau un taur. Foarte tare. Și 6 mai înseamnă animale. Foarte indicat Să ai animale? să ai un câine, măcar o pisică, ceva să ai. Da, la asta îmi spun copiii mei să-mi iau mereu. Păi ești la 6? Da. E recomandabil. Păi și cine să aibă grijă, Andrei, că noi suntem la Cop Village. În București acum cine are grijă? Acum știi cum e, lași geamul deschis. Vezi? Nu pot să fac eu un pact cu treiul? În ce, cum Cu adică? treiul sau cu cine trebuia să fac pact? Ba cu treiul, parcă, cu Ca să acvariu ce? de pești. Să iau acvariu de pești de la 3. Da, dar cel mai indicat ar trebui un animal domestic, prieten de familie. De-aia câine și pisică. 6. Prieten de familie. Ai, mă, Andrei. Ar îmbunătăți tot ce înseamnă casa, să știi. Armonia ta cu casa și tot ce înseamnă casa. Deci pe cuvântul meu de nu mai făcut, mă faci să-mi iau pisică. Ia și tu o pisică că nu e. Că nu ai tu grijă de ea. Ia mă, Mădăline, două, Da, să dar lași fie. geamul deschis. Bă, dar ia mă mai multe, băi. Stau la unul, îl las degeaba. Da, acum na. Poți să o faci sau poți să nu o faci, dar ține minte că te-ar ajuta. Dar dacă iau un poster? Cu o pisică. Și îi spui, hai pismisă. Eu și bobițe. Până Bun. acolo. Mergem la 7. Deci din start aici vorbim de o vibrație a singurătății, de fel. O vibrație care te ajută să te înalți oarecum spiritual. O vibrație care te ajută să te legi mai mult cu Dumnezeu. În multe scenarii la 7 o să întâlnim că stă poate un preot, poate un om care se ocupă cu ceva în latura spirituală sau ceva care are tendința către spiritualitate. Un om mai dur sau rece poți să întâlnești la 7. Și la 7 la fel, nu este indicat să stai cu familia. Pentru că veți avea multe momente în care sunteți în casă, dar total separat. Unul e cu ale lui, unul cu ale lui și de-abia vă mai vedeți pe acolo. Voi sunteți în casă, da? E o separare cumva. Știi? Deci tot ce înseamnă inspirație divină, comerț, business, este o vibrație foarte bună. Afaceri. Da, este o vibrație foarte bună. Aici la 7 sunt două scenarii mari. 1. Ori tins către latura spirituală și te duci către asta și de-aia folosești 7 acolo, ori către bunăstare materială. Dar tot 7 spune, nu poți să slujești la 2 Dumnezeu odată. Nu poți să le iei pe amândouă. Ori ai ales asta, mergi pe ea. Ori asta, mergi pe ea, că dacă începi amândouă, nu o să iasă niciuna cum trebuie. Aici, la 7. Așa. Deci aici este aerul, la fel, ceva să izbunească și aerul să amplifice. Oamenii care caută descoperiri de sine, la fel, se vor simți bine acolo și 7 îi va ajuta să o facă mai repede. Aici pot fi și inundații, pentru că în multe scenarii, când studiezi numerologie și te duci către alte științe, o să vezi că de fapt 7 are de-a face și cu apa ca element, dar și cu aer. Deci poate fi și inundații. Pentru ameliorarea duhului casei, 7 e un 3 la un alt nivel. La 3 am zis acvariu cu pești. La 7 ceva mai abstract cumva. Un acvariu cu pești exotici. Recomandabil. O bucățică de zinc sau piatra ametist într-un colț al casei.
Ori, la fel, poți să pui și o imagine cu Fecioara Maria. Sau chiar poți să pui simbolul astrologic, Fecioara. Poți să faci și asta. Ziua favorabilă e clar care este. Culori albastru, argintiu, chiar și gri. Număr 1, 5, 7 sau multiplilor. Vibrația 8. Aici vorbim de putere. Dacă nu vrei puterea, o funcție înaltă care să determine, să aducă, să te facă să manifesti o putere, nu e pentru tine 8. 8 cere putere, afaceri, businessman, poziție socială, dar legale. Nu oricum. Cele mai mari, uite ca idee, cele mai mari crime se fac la numărul 8. Uite-te în film și o să vezi, s-a făcut o crimă sau niște crime. Stai, o să vezi miza fiind puterea. Da. O să vezi că este vibrația 8. E și un raport de karmă. Tot aici la 8, important. Nu este, legalitate. Nu este recomandat să faci prea multe ilegalități. Sau chiar deloc. Pentru că duhul casei va chema poliția. Statistica arată că. Da. La 8 o să întâlnești oameni precum dealer de droguri, de substanțe, lucruri de-astea înalte care să le aducă bani mulți, bunăstare, cumva materialul 8. Acolo imediat îi prind. O fac, obțin puterea, dar și duhul casei cheamă poliția. Știi? Cam așa. Dar aici nu e recomandabil să faci prea multe ilegalități aici. Tot ce înseamnă, uite, luptătorii vor simți bine acolo. Oameni îndrăzneți, curajoși, oameni cu voință puternică, care își propun lucruri înalte, sau oameni care acționează mult în 8, în lume și arată puterea din ei. Se vor simți foarte bine și ei aici. La 8 uite, altfel spus, la cifrele pare sunt cele mai mari probleme. Din punct de vedere a crimelor, la 8, 6 și apoi 4. Da. Apropo, dacă o femeie, statistica o arată, se duce să caute un apartament, o locuință, în marea majoritate a cazurilor, ea va găsi un număr par. Dacă se duce un bărbat, în marea majoritate a cazurilor va găsi un număr impar. Ok. Da. Ok. Cum ameliorăm? Da. Pentru ameliorarea duhului, hai că am pus că multe aici, imaginea unui scorpion, culorile roșu ori negru sau roșu și negru, 4, 6, 8, numerele benefice sau multiplilor, o piatră precum topaz, rubin sau fier într-un colț al casei, este foarte bine. Și să nu uităm despre 9, care este și el un element foc. Automat să avem mare atenție la tot ce înseamnă focul, izbucnirea lui, declanșarea lui sau focul, în esență. Aici ajungi când este necesară o mare transformare în viața ta. Când este necesar să lași ceva în urmă pentru a începe cu totul ceva nou. Când este necesar să renunți la ceva pentru a începe o viață nouă. Aici vei ajunge la 9. La casa cu numărul 9, vibrația 9, mereu vor fi transformări în fiecare zi. Și însăși Duhul casei dorește să ai transformări zi de zi. Muți pe acolo, pe în casă, mobila, mai dai cu o culoare, zi de zi, mută-ți hainele, schimbă ceva, mereu o transformare să fie. Și tu și casa, de la garderoba ta la orice. Ar prinde foarte bine.
Vibrația asta nu iartă de fel pe nimeni care sunt slabi sau care comit greșeli. Trebuie să fii foarte axat în tine la nouă. Ce înseamnă să omiți greșeli față de duhul casei? Să comiți niște greșeli de oricine, în față de oricine. În orice scenariu, de partener, nu contează care, nu te iartă duhul casei. Și cumva, în timp te pedepsește, sub o formă sau alta. Cum ar fi, domnule? Ți se transformă ceva, ce nu voiai. Ți s-a transformat obiectivul de la cameră. Cum? A picat. Se întâmplă ceva de genul. Da. Deci cere loialitate. Neapărat. Acceptă și dorește loialitate, compasiune, altruism, iubire. Armonie, probabil. Da, iubire și chiar de tip universal, pe care să le dai și să le arăți altora, mai ales în casa aia, duhul casei e foarte bucuros. Deci e blând. Da. Asta, 18, 19. 9. Din punctul ăla de vedere, 18. dacă tinzi către asta. Da, așa că ți-o zic pe șleau, detă de gol. Mă gândeam la un 18 și de-aia am zis 9. Ai văzut? N-are rost să te mint. Număr favorabil 479 multiplilor. Așa. Ce punem? Ce punem, da. Putem pune topaz, diamant sau metal, fier. Diamant? Da, diamant. Gata, uite, vedeți, gata, v-a dat Andrei soluția. Într-un colț Puneți, al dragilor. casei, automat a 7-a zi, a 9-a zi, care este de fapt care? Uite, vezi că e o mecanică. A 9-a aici. zi? Da. A 9-a zi din săptămână Marți. este de fapt iar a 2-a zi, Marți. luni. Știi? Așa. În trecuți ani erau 9. Da, ok. Dar e altă mecanică. Da, deci în mare, la astea să aveți grijă. Sigur că sunt mult mai multe de vorbit, dar cred că e de ajuns încât să puteți aplica în viața voastră, să țineți cont și așa mai departe. Acum zile oamenilor, și cu asta o să încheiem, că ai zis că să-și pună diamante în casă, zine de unde să le luăm. De pe internet. De pe internet? De pe internet. Plătim ceva sau? Nu, vi le dă pe gratis. Ce bine. Aia e foarte bine. Trebuie doar să plătim internetul și curentul, nu? Până nu ne iau ăștia internetul câteva zile, cât de hărăm. Dar până atunci poți să iei diamantul, da. Dar ori fier, ori topaz. Ok. Super. Andrei, îți mulțumesc. Tot drag. Dragilor, vă mulțumim și vouă că ați fost cu noi în această emisiune foarte interesantă în care am aflat despre duhul casei și cred că informația asta, dacă este pusă în aplicare, ce e frumos e că am putea măcar pe o perioadă, uite, cam după ce perioadă de timp am putea să vedem efecte. Dau un exemplu prin punerea obiectelor care ameliorează duhul casei. Da. Chiar 24 de ore. Vorbesc serios? Da. Bun, asta este minunat, că așa cum îți place ție să spui, puteți pune în practică ceea ce eu am spus și am lăsat ca informație și decideți singuri dacă este util sau nu. Evident. Mamă, ce tare ar fi. Uite, poate încearcă cineva să facă asta și... Chiar tu. Și după... Ții un animal. Ții un câine sau o pisică. Chiar mă gândeam și căzusem așa, te pierdusem la un moment dat, că mă gândeam, zic, băi, mi-ar plăcea sincer să am o pisică. Dar nu mi-ar plăcea să lase păr. Ce cum este, fiecare lucru are riscul lui. Ți-l asumi sau nu? Orice e plăcut, în partea altă are ceva neplăcut. Da, dacă Duhul cere, și plus că eu stau cu chirie, ar trebui să intre pe domnii de acolo, dacă ar accepta așa ceva. Nu pot să se trezească cu o pisică sau o țin clandestin. Nu, le spui. Dar sigur A venit că de da, afară, domne, a intrat. sigur că da, te poate ajuta foarte mult. Ceva să aplici. Andrei, mulțumesc. Tot dragul. Mulțumim foarte mult. Eu sunt Mădălin Dumitru. Alături de mine, Andrei Mirea, am prezentat emisiunea Matematica Divină a Sufletului. Ne vedem cât mai curând, joia viitoare la ora 21. Mulțumim, o seară bună! Îți mulțumesc că ai văzut acest video. Podcast pentru suflete nu este despre apariție, este despre sens. Dacă simți că vocea ta poate aduce claritate sau o perspectivă care ajută oamenii să se înțeleagă mai bine, te poți înscrie să devii invitat pe podcastpentrusuflete.ro în secțiunea Hai în podcast.